Iona și peștele uriaș. Era odată un om pe nume Iona. Dumnezeu i-a vorbit lui Iona și a spus: Du-te în cetatea Ninive, oamenii de acolo se poartă foarte urât. Trebuie să le spui să se oprească din a face lucruri rele. Atunci îi voi ierta. Însă Iona era supărat. Nu îi plăceau oamenii din Ninive. În loc să facă ce a spus Dumnezeu, s-a îndreptat spre port și s-a urcat în prima corabie care se îndrepta spre Spania, nu spre Ninive. Dar nu a fost o idee prea bună să încerce să fugă de Dumnezeu, pentru că El va veni și te va găsi întotdeauna dacă te pierzi. Oriunde ne vom ascunde, El ne va găsi. În timpul nopții, Dumnezeu a trimis o furtună puternică pe mare. Ajutor! Au strigat corăbierii. O, nu! A spus Iona. Este doar vina mea. Nu am ascultat de ceea ce mi-a spus Dumnezeu să fac. Aruncați-mă chiar acum în mare. Ceilalți s-au uitat unii la alții. Apoi, când au văzut că marea nu se liniștea, l-au aruncat pe Iona în apă. Toți cei rămași în corabie erau din nou în siguranță, însă sărmanul Iona se afunda tot mai mult în mare. Tocmai când credea că s-a terminat cu el, Dumnezeu a trimis un pește mare să-l salveze. Peștele l-a înfulecat dintr-o înghițitură. Iona a alunecat în burta peștelui. Era întuneric acolo. Era ca și când s-ar fi aflat într-un mormânt. Timp de 3 zile și 3 nopți, Iona a stat în burta peștelui. Pe când stătea acolo în întuneric, Iona a început să cânte și să se roage lui Dumnezeu. L-a rugat pe Dumnezeu să-l ierte. Doamne, te rog, iartă-mă că nu te-am ascultat. Te rog, salvează-mă și voi face tot ceea ce îmi vei spune tu să fac. Dumnezeu nu uitase de Iona. În cea de-a 3-a zi, Dumnezeu i-a spus peștelui să-l scuipe pe Iona pe un țărm. Acum sunt gata să te ascult, Doamne, a spus Iona și a mulțumit lui Dumnezeu pentru că l-a ajutat. Dumnezeu i-a reamintit ce avea de făcut și în sfârșit Iona s-a îndreptat spre Ninive. I-a avertizat pe cei din cetate și le-a spus despre mesajul lui Dumnezeu. Oamenii au ascultat ce le-a spus Iona și le-au rugat pe Dumnezeu să-i ierte. Astfel, Dumnezeu i-a iertat și nu a mai distrus cetatea Ninive.